Lăudat și binecuvântat să fie Domnul! Vreau să recit poezia Paradisul Verde de Dionisie Giuchici, dar înainte de asta vreau să spun ceva pentru a fi mai ușor înțeleasă poezia. Biblia ne învață să privim în natură, zice în Romani 1, ca să îl pricepem pe Dumnezeu în însușirile Lui nevăzute și puterea Lui. Și de asemenea, Biblia este plină de pilde între care și unele pilde prin care ne sunt prezentate elemente din natură. Amintiți-vă de pilda lui Iotam, cum apar acolo smochinul și vița de vie și copaci și spinul. În Ezechiel sunt astfel de pilde. Prin pădurea înverzită e atâta de plăcut să privești frunza vopsită în culoarea potrivită de chimistul nevăzut. Roșu, verde, argintie, galben sau albastru, gri, cine ar putea descrie colorația cea vie din păduri și pe câmpie? Ce penel, ce gingășie, ce matrițe, ce tipare? După frunză omul știe ca să facă separare. Fiecare frunzuliță e un strop de glorie plină, apărându-și a ei viță după soi și după spiță, în pădure și în grădină. Fiecare frunză în sine e o pană, care scrie hieroglife însă fine. Stai și uite-te mai bine și citește ce poezie. Fiecare crestătură poartă în ea o mărturie, că există o măsură și un stăpân peste natură, care poate, care știe. Fiecare frunzișoară poartă în ea o melodie, care urcă sau coboară, vântul cântă la vioară cu atâta măestrie. Fiecare frunză vie este un laborator, respirația îl știe, ce parfum, ce jingășie deasupra pădurilor. Și te uită ce perdele stau pe ramuri agățate, iar mai dedesubt de ele, fructele mai mărunțele, se ivesc când vântul bate. Iar de vrei o simfonie liniștită și minoră, în pădure, pe câmpie, poți să asculți o melodie când dorești, la orice oră. Ramuri verzi cu frunze pline, prin pădurile gigante, nepătrunse și virgine, lemnile sunt pentru tine, omule, interesante. Că din lemn ți-ai făcut casă și din fructe aromate și ce mobilă frumoasă, iar la umbra lui cea deasă stai și odihnește, frate. Tot din lemn faci și căldură și grădină ornamentală, că pădurea din natură e făcută cu măsură pentru scopurile tale. E gigantică uzină plăsmuind viața firii, a pământului grădină care crește și se înclină după legile iubirii. E centrală automată, degajând atomii în zare, pulberea sterilizată ce te îmbie și te îmbată dulcele parfum de floare. Iar ateul, cu securea și cu fierăstrău mare, vrea să spună că pădurea a crescut așa, aiurea, dintr-o oarbă întâmplare. Noi slăvim pe întâmplătorul, care poate, care știe, căci el este creatorul ce a făcut laboratorul cu atâta măestrie. Un copac e o minune, e o artă, un palat. Frumusețea lui ne spune că există o înțelepciune care toate l-a creat. Și te uită ce lucrare e pădurea înverzită, după soiuri fiecare, unul mic și altul mare, frumusețea e felurită. Când privești spre eleganța palmierului cochet, te uimești, văzând distanța, deși e la fel substanța într-un mărunțel boschet. Cedrul cu ramificații pare un viteaz și este, ce minuni și ce creație. Realitatea nu-i poveste. Pulberea mirositoare din pădurile de tei te înalți în sărbătoare, iar salcâmii în splendoare tot parfum rodeși ei. Albinuța de ți-ar spune câte gusturi întâlnește, dulce și amărăciune, că și mierea e o minune ce tot în pădure crește. Și de-ar fi numai frunzișul cu petala-i colorată, n-ar fi curios de sișu, dar când rupem învelișul, portocala-i minunată.
Și de-ar fi numai mirosul cu substanța lui acerbă, am rămânea cu frumosul, însă când desfaci cocosul, aromata e superbă. Și de-ar fi numai mulțimea ramurilor încârligate, ai privit doar înălțimea fără să cunoști acrimea din lămâile sărate. Dar vedeți ce împletire, ce gusturi, ce tărie! Fiecare altoire ne-a rămas de la zidire până azi o mărturie. Și acum de noi depinde traficul continental, omul cumpără și vinde rădăcina ce se prinde al grădinii material. Inima care e plină de iubirea lui cea sfântă vede în ram o mandolină. După ce e cioplită fin, o acordă și apoi cântă. Însă ochiul care duce spre amurguri în sezării vede în stejar o cruce. Dar cel credincios o duce până la locul așezării. Și de-ai vrea să smulgi iubire din regatul vegetal, vei stârni împotrivire, căci toiac de cărmuire văd în lemnul de santal. Iar de vrei să-i dai dulceață pentru ființa cea piravă, intră în spin cu atâta viață, că-și de mici copii învață ca să guste din o travă. Că de le-ar fi spus străbunul moartea lor să le-o descrie, cine ar fi crezut că prunul împreună cu tutunul îi coboară în sicrie? Și de le-ar fi spus că via cu rodirea ei mănoasă reprezintă primejdia. Câți nu și-a ucis soția, cea plăcută, cea aleasă? Hai să mergem prin grădină și să nu mai fiu simbolic. Poate cineva să vadă sau dacă îi spui să creadă că e vreun altoi alcoolic? Și gustând din el deodată mintea să se îngreuneze și să fie tulburată, veselă sau agitată, începând să-și căpăteze, întâmplarea e cu minte, ne-a ferit de amețeală, dar ce-i ars în foc fierbinte, apoi când îl guși, părinte, nu mai e de nimeni teamă. Boaba binecuvântată nu-i lăsată pentru vin, ci s-o guște așa curată, că ceea ce se îmbată se vor prăbuși în chin. Nu-i pădurea înverzită pentru cară de război, ea ne este dăruită pentru buna conduită, pentru viață, pentru noi. Să știi, nu pentru sicrie crește lemnul înverzit, el ne-a dat ca mărturie că există veșnicie, viața fără de sfârșit. Dar vedeți cum vechiul șarpe strică merele de aur și i-a pus pe toți la treabă, că din fructișoara slabă fac o travă de balaur. Dragul meu, acesta-i spinul, întâmplarea negativă care pregătește chinul, nu e domnul, ci străinul ce-a clădit amorții stivă. Te-ai gândit așa vreodată la aceste întâmplări? Care trec și care se arată, frunza, floarea colorată, ce simpatice lucrări? Te-ai gândit cum se explică legile atât de pure, de la rădăcina mică până la vârful plin de frică, ce există în pădure? Dar copile, să iei seama, nu cumva să rătăcești, că-și bătrâna moarte teama te așteaptă cu măhrama și te întreabă ce dorești. Bătrânica veninoasă dintr-o scorbără uscată îți va spune furioasă că și eu am fost frumoasă, verde, când eram odată. Dar vedeți, la rădăcină se ascunde și norocul. Dacă le oprești să vină noi vlăstare de lumină, lemnul uscat te așteaptă focul. Pentru luminarea minții, iată șarpele că vine lângă pomul cunoștinței, să nu-ți mai asculți, părinții te învață și pe tine. Să-ți aprindă iar dorința după fructul cel oprit, ca să urci în cunoștință, arbre numit știința, să devii foarte vestit, ca să înmulțești greșeala dânșii altora din pom, ca să guste din momeala necredința și îndoiala ce-o gustase primul om. Iată arborele mâniei cuibucilor zburători, ce și-a adunat copiii printre frunzele mândriei înălțate până la nori. Și ai să vezi cât te înșiră scorbura scârțitoare, ca un zângănit de liră lemnilor ce se plezniră în pădurea care moare. Omul care nu-și primește mântuirea din păcat, se usucă și pleznește și pe loc se putrezește, ca și lemnul cel uscat. Dar vedeți, laboratorul dovedește transformarea, ce-i prezent și viitorul, că-i puternic creatorul care a pregătit cărarea. Firea, forța materială, va fi iar eliberată.
în odihna cea reală, unde nu e oboseală, în curând va fi schimbată. Iar pădurea seculară, paradisul cel pierdut, va înverzi ca întâia oară o nespusă primăvară, cum era la început. Omule, ce treci prin viață ca și firul printr-un nac, când prin zori de dimineață, când prin nor și când prin ceață, ești așa ca un copac. Ești măreața lui lucrare, ești ca pomul lângă ape, ești o binecuvântare, ai și frunze, ai și floare când stai lângă el aproape. Căci în mijlocul grădinii și în mijlocul pieții, iată, frate, pomul vieții, în răcoarea dimineții, plin cu roadele luminii. Căci în frunzele iubirii e al cerului alin, vindecarea omenirii, sângele neprihănirii pentru sufletul creștin. Gustă dar din rodul crucii, din toiagul cu migdale, viața care o dau butucii și albinele și nucii din grădina slavei sale. Apoi odihnește o clipă la izvorul cu finici, ca să bei din sfânta apă, căci de fiecare dată plin de pace te ridici, căci de sus cerescul Tată care poartă nemurirea, prin Iisus El ne arată viața cea adevărată, învierea, nemurirea. Fericit e cel ce crește lângă râul cu viață și se înalță și înflorește și prin Duhul Sfânt rodește roade pline de dulceață. Însă omul rău, ca spinul, în continuu el înțapă. Roada lui este pelinul, el de moarte nu se scapă. Cedurile cu ramuri pline în Libanul îndepărtat, iată că smochinul vine să se așeze lângă tine, că destul a fost uscat. Iar voi, ramuri altoite în măslinul rădăcină, să fiți gata, pregătite, când va răsări lumina, că stăpânul va culege în curând grâul și via. Iar la urmă vor alege sfinții marea roadă bucuria, căci în patria cerească, în mulțimea de noroade, Dumnezeu o să strămute, să sădească, să-i primească numai pomii plini cu roade. Iar la urmă pleava, spinii și mlădițele uscate într-o margine a grădinii, fi vor aruncați pe linii resturile lepădate, căci va fi tăiat stejarul cuibul păsărilor brune, căci la umbra lui săracul în zadar s-a dus cu sacul să culeagă roade bune. Domnul va zdrobi mândria, cedul cel înalt și gros, când va revărsa mânia, cupa mare și urgia peste omul păcătos. Că securea îndreptată spre ale tale rugăciuni, ia aminte, mamă, tată, dacă și de astă dată rodul tău e numai spini. Glasul va striga, lovește-l pe acesta, taie-l jos, fiindcă nu se pocăiește, e smochin, dar nu rodește, nu-l slujește pe Hristos. Mare este a lui grădină și copacii sfeluriți. Și cu toții se înclină de la vârf spre rădăcină, zi și noapte neclintiți. Dar nu asta e rodirea, rădăcina este bună. Secretul e altoirea ca să ți se schimbe firea. Asta ți aduce cunună, nu grădini ornamentale ne-a chemat Domnul să fim, numai frunze și petale, să rodim și portocale, ce cântăm, să și trăim. E mai bine să fii via, aplecată, umilită, decât un stejar mândria ce-și arată măreția și coroana strălucită. E mai bine merișorul lângă drum să fii bătut decât să aprinzi cuptorul. Brat frumos, dar fructișorul nimeni nu l-a văzut. E mai bine lămâioară prin grădină, prin livadă, chiar dacă e acrișoară, decât cineva să moară dintr-un plop înalt să cadă. Și de ce să fii pelinul când poți să fii scorțișoară? Că nu-i bun nici când veninul, că ce amarul este chinul ce mulțimile doboară. Și de ce să fii bastonul, lemnul care amenință? Vino azi și fii creionul. Schimbă-ți viața, schimbă-ți tonul. Vino, lasă ale tale uscăciunile lumești, că ștoiagul de migdale prin minunea casei sale te va face să înflorești.
Fie dar această oră cea mai binecuvântată, să fii frate, să fii soră, o aleasă mandragoră în grădina minunată. Fie dar această clipă hotărârea ta de plină și să nu mai faci risipă, Domnul cu a lui aripă să-și păzească a lui grădină. Ia aminte, soră, frate, timpul tău nu ți-l mai pierde. Fugi de patim și păcate, lasă lemnele uscate, mergi spre paradisul verde. Amin.